Ieșenilor le sunt pregătite 3 zile cu activități frumoase, 2 dintre ele le vom discuta și noi în această dimineață. Este vorba de concertul Filarmonicii de Stat Moldova, Iași, dar și un târg de antichități. Toate detaliile le aflăm de la doamna Otilia Sitaru, organizator al evenimentului, și domnul Petrică Chichirău, colecționar și anticar. Bună dimineața! Bună dimineața! Bine ați venit alături de noi! Unde ne prezentăm? Să știm și noi ce facem și cu ce ne întâmpinați în acest sfârșit de săptămână. În câteva ore, la ora 10, începe târgul de antichități la Palace Mall și vă așteptăm de vineri până duminică la ora 22 să vă bucurați de obiecte de valoare îmbibate de istorie. Ce putem găsi la târg? De toate. Probabil că ați fost până acum la edițiile anterioare, este deja a 6-a ediție. De fapt, noi am proiectat inițial să aibă loc vreo 2-3 ediții, însă a fost cerere foarte mare, un interes foarte mare, atât din partea colecționarilor, cât și din partea vizitatorilor, respectiv ieșenii noștri, și nu doar ieșenii, ci și persoanele din regiune. Prin urmare, ce putem găsi? Piese de mobilier, tablouri, numismatic, filatelie, obiecte ornamentale, statuete de bronz, bijuterii, porțelanuri, argintărie, de toate. Găsim toate obiectele acestea care datează unele încă din secolele 17-18 și dacă cineva vrea un cadou unicat să ofere sau un suvenir de la strămoșii noștri, pot găsi la Târgul de Antichități cu siguranță. Avem participanți din toată țara. Cam câți vor Și nu doar din țară. De la ediție la ediție numărul participanților crește și chiar concurăm cu marile târguri din țară. Chiar săptămânile trecute erau marile târguri din București, din Brașov, Timișoara și totuși mulți expozanți au ales să vină în Iași. Deja se creează un precedent, o tradiție. Avem peste 40 de expozanți, am ajuns cel mai mare târg până acum, a fost până la 50 de expozanți, ceea ce e foarte bine. Avem din toată țara, de la Botoșani, de la Suceava, din Baia Mare, chiar Satul Mare, Brașov, București, toate orașele le-aș putea menționa. Toată lumea vine aici la Iași, în centrul Iașiului, și își prezinte lucrurile de valoare. Domnul Chichirău, și el colecționar de foarte mult timp, nu? De cât timp colecționați? Colecționez cam din anii 2000. Mă refer aici la ceasuri, bijuterii, argintărie, sticlă semnată, tablouri. Participarea mea la târg se face doar cu câteva obiecte, pentru că nu pot să duc tot ce am, și respectiv ceasuri și bijuterii. Dar în primul rând aș dori să felicit organizatorii, pentru că într-adevăr Iașiul nu avea un târg stabil și cu această ocazie cred că târgul de la Iași se va dezvolta în continuu și va deveni un târg de referință din România. Ce ne-ați adus în această dimineață? Pentru că această pasiune a dumneavoastră nu rămâne doar așa la un stadiu de simplă pasiune, ci ea se extinde, pentru că sunt lucruri de valoare cu care sunt convins că vă mândriți. Am adus o bucățică de istorie. Așa. Este vorba de un ceas militar. Și vreau să-l arătăm la cameră, te rog, Roxana. Sigur. Este... Ceasurile militare trebuiau să respecte o anumită specificație, respectiv să fie foarte mari, să fie perfect lizibile, să se vadă foarte bine ceea ce indică. El este atât de mare și păreau așa de mare pentru că se purtau peste echipamentul de zbor. Pentru vremea respectivă are o funcție interesantă, se numește hack second, adică puteam să stopez secunda, pentru că ei trebuiau să-și sincronizeze ceasurile în momentul în care plecau în misiune. Evident, ora de bombardament trebuia să fie aceeași pentru toți. Este un ceas la care țin foarte mult. Am încercat să fac un mic aranjament cu o cască de pilot, cu o pereche de mănuși de pilot și cu o pereche de ochelari. Observăm. Toate sunt obiecte de epocă. Din ce an datează ceasul? Ceasul este din 1945. Vreau să specific, producătorul este un mare din epocă, respectiv Lange & Söhne. Și tipul ăsta de ceasuri s-a făcut într-un număr restrâns. De aici raritatea lui și, evident, pentru mine este un trofeu absolut nemaipomenit. Aș fi vrut să aflu povestea mai departe. România explică prezența acestor ceasuri pentru că a fost un teatru de război. Zona Ploiești a fost bombardată sistematic, întâi de trupele americane, după aia de trupele germane, și ca atare prezența ceasului în România este absolut veridică. Din păcate nu știu cui a aparținut. Poate timpul să-mi dea și răspuns la această întrebare.
sunt ieșenii colecționari? Cum răspund acestor târguri? Am rămas foarte surprinsă încă de la prima ediție, nu mă așteptam. Chiar am fost sceptică puțin, pentru că au venit unii colecționari cu obiecte de foarte mare valoare, de câteva mii de euro chiar, acele statuete de bronz sau piese de mobilier încă din secolul XIX și când l-am auzit cât costă, respectiv, nu știu, era undeva între 3 și 5.000 de euro, am spus că succes în gândul meu. Și au venit ieșeni pasionați de aceste lucruri și le-au cumpărat pentru că știau pe ce dau banul, știau că e un obiect de valoare care în timp crește și probabil că peste câțiva ani vor fi mult mai valoroase. Și e surprinzător să auzi cum schimb poveștile. Vin vizitatorii, povestesc cu expozanții, vorbesc despre originile lucrurilor. Deci ieșenii chiar sunt cunoscători și mă bucur să văd asta. Eu nu sunt un cunoscător, dar mă bucur să trag cu urechea și să aud și să încep să cunosc aceste lucruri. Învățăm. Domnule Chichirău, ce mai colecționați așa în general, pe lângă ceea ce ne-ați prezentat în această Prima dragoste sunt ceasurile, evident. Așa? Și de fapt ce m-a stârnit în a deveni colecționar de antichități a fost tocmai achiziția unui ceas care se producea prin anii 2000. După aia, socrul meu a fost ceasornicar și este din Văleni de Munte. Fiecare vizită la părinții soției mele, evident că vedeam cam peste tot pendule, ceasuri și iarăși a fost un imbold în a mă hotărî să-mi fixez o linie pentru colecțiile mele. E adevărat, la început se rupea o bucată din mine dacă trebuia să renunț la un ceas. Dar văzând că s-au adunat foarte mulți bani și chiar sunt foarte mulți bani, am început să fac din asta un mic negoț. Dar, într-adevăr, o colecție bună se autofinanțează. Și atunci vând ceva din colecție ca să fac loc la altceva. Încerc să-mi fixez și niște jaloane în a colecționa, pentru că am început haotic, absolut, ca toți colecționarii începători. Mă pasionează ceasurile militare, mă pasionează ceasurile sportive. Eu însuși port un ceas militar, este tot un ceas de piloți de aviație, dar mult mai modern. Însă, dacă vedeți, există asemănări. Funcționează, sigur. Am un ceasornicar foarte bun aici în Iași, care deja noi formăm o echipă. El îmi întreține ceasurile și o face foarte bine. Foarte bine. Se vede acest lucru. Aș vrea să vă întreb, cine dă valoare unui obiect de antichitate? Pentru că auzim de prețuri mai mici, mai mari, cine oferă această valoare? Valoarea unui obiect este dată și de istoria lui, este dată de vechimea lui, este dată de munca înglobată în a fi realizat, este dată de eu știu, personalitatea care l-a folosit, care l-a purtat și, într-un final, noi ne putem ghida și după cataloage, iar internetul este o sursă inepuizabilă de informații. Pentru că nu le putem ști de la început pe toate. Asta e clar. Și atunci eu am pierdut nopți întregi pe internet căutând informații și în felul ăsta reușesc să le prețuiesc, cumva zic eu, aproape de valoarea lor reală. Bun, pe lângă acest eveniment important, pe lângă acest târg ce a ajuns la ediția numărul 6, sunt și alte evenimente importante în acest sfârșit de săptămână, nu? Și elevii de la Octavă Vâncilă ne pregătesc un concert, dar cel mai important e cel de sâmbătă, că Filarmonica de Stat Moldova își încheie practic nu stagiunea printr-un concert în aer liber. Așa să ne oferiți mai multe detalii. Da, și mai mult decât atât, Filarmonica de Stat Moldova Iași aniversează 70 de ani de la înființare. Deci e un concert aniversar, un concert extraordinar, la care așteptăm pe toți ieșenii în parc, în inima orașului, la baza scărilor din spatele Palatului Culturii, la ora 19, sâmbătă, după cum bine spuneați. Va fi un cor dirijat de domnul dirijor Doru Murariu, corul intitulat Gavril Musicescu. Vor fi arii celebre și, de asemenea, arii celebre din repertoriul american. Deci va fi cu adevărat ceva inedit. Îi așteptăm pe toți ieșenii să audă și să afle mai multe chiar acolo la fața locului. Acum vine și Ziua Americii, nu? Da, ne pregătim și de Ziua Americii, 4 iulie, asta e clar. Ne pregătim așa ușor, cu ceasul la mână, nu? Cu acest concert.
e important. Și astăzi, nu? Elevii de la Octav Băncilă ce ne-au pregătit? Da, este un festival. De fapt, în seara asta chiar se desfășoară finala la orele 20, finala festivalului de muzică, de interpretare muzicală organizat de Liceul de Artă Octav Băncilă și va concerta Beat Band. Vă așteptăm începând cu orele 18:30. Ce alte activități ne mai așteaptă în cadrul evenimentului? De la organizat de Băncilă sau nu de Băncilă, de tot weekendul? Tot weekendul. Da, în primul rând în această atmosferă boemă în atrium, alături de Târgul de Antichități, în fiecare zi de la 17 la 19 vor fi recitaluri de pian. Deci va fi o atmosferă perfectă pentru cumpărături, atât din centru comercial cât și de la târgul în sine. Și pe lângă evenimentele pe care deja le-am menționat, sâmbătă începând cu orele 16:30, ieșenii vor fi invitați la sport, să facă sport în parc. Vor primi premii dacă vor face sport. Și totodată, duminică, la orele 18:30, tot în parc, în inima orașului, așteptăm copiii să vadă o piesă de teatru, Povestea din pădure, organizat de Teatrul de Păpuși Așchiuță. Ce sport trebuie să facem ca să primim premii? O să vedeți acolo, vă așteptăm pe toți acolo, aerobic, fitness, oricum ideea e că ieșenii trebuie să vină echipați sportiv și vor primi vouchere la centrele de spa din Iași. Cum au răspuns ieșenii, publicul, a evenimentelor anterioare? Sportive sau în general? Și sportive, și târgurile pe care le-ați mai desfășurat? Da, deja cred că suntem la un al 20-lea târg acum de anul acesta. Avem foarte multe târguri și încă avem planificate multe altele, așa că îi așteptăm pe ieșeni, nu se vor plictisi. În fiecare weekend avem pregătit ceva, dacă nu e târg e spectacol, dacă nu e spectacol e teatru, concert și așa mai departe. Pregătim multe târguri, următorul târg după cel de antichități va fi târgul de înghețată, așa că îi așteptăm pe ieșeni să se recorească cu desertul lor preferat. De asemenea, în toamnă pregătim o serie de târguri foarte interesante, de la târguri de gadgeturi, târguri de bijuterii prețioase, târguri dedicate mamelor, copiilor, târg de turism, o ediție a doua, târguri de cariere pentru proaspeții absolvenți, foarte multe evenimente de acest gen. Așadar, avem evenimente, avem ce face, important este să fim receptivi și să ne bucurăm de ceea ce ne oferiți. Mulțumim frumos pentru prezență. Mergem și la Târgul de Banticariată, mergem și la concertele și spectacolele pregătite de organizatori și de Filarmonica de Sat Moldova Iași. În 70 de ani de activitate, sâmbătă se întâmplă acest eveniment. Suntem așteptați cu toții, începând cu ora 19 în centrul Iașului, acolo în parc, chiar în aer liber. Vremea va ține cu noi, din câte am observat. Cu siguranță. Meteorologii așa ne-au anunțat. Mulțumim tare mult pentru prezență. Au fost alături de noi în această dimineață doamna Otilia Sitar, organizator, și domnul Petrică Chichirău, colecționar și anticar. Mulțumim tare mult, ne vedem în cadrul acestor evenimente, iar noi ne pregătim de mașina